o adolescentă și-a cumpărat un iPhone. Când tatăl său l-a văzut, a întrebat-o: care a fost primul lucru pe care l-ai făcut când l-ai cumpărat? Tânăra a răspuns: am pus o folie protectoare pentru ecran și o husă pentru telefon, a răspuns ea. Te-a obligat cineva să faci asta? Nu, i-a răspuns ea. Nu crezi că este o insultă la adresa producătorului? Nu, tată. De fapt, producătorul chiar recomandă folosirea unei huse pentru telefon. L-ai acoperit pentru că era ieftin și urât? Nu, tată. Este cel mai scump din gamă. De fapt, l-am acoperit și protejat pentru că nu am vrut să se zgârie și să-i scadă valoarea și să se urățească. Dar când ai pus husă, aceasta nu a redus frumusețea și valoarea iPhone-ului? Nu, tată, cred că arată mai bine și toate acestea merită din plin pentru protecția pe care oferă telefonului meu. În acest mod, nu-i scade nici pe departe valoarea. Tatăl și-a privit cu dragoste fiica și a spus: totuși, dacă ți-aș fi cerut să-ți acoperi corpul, care este mult mai prețios și mai valoros decât un simplu iPhone, ai fi acceptat cu ușurință. Ea a rămas tăcută și această discuție a făcut-o să înțeleagă ce tot încerca tatăl ei să-i spună de ceva vreme. Deci, dragi fete, amintiți-vă întotdeauna că îmbrăcatul indecent și expunerea corpului vă reduc valoarea și respectul pe care îl primiți în societate.